Hei prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Marius Toz, după cum v-ați obișnuit. Și după o lungă perioadă, cred că am o lună, cred, cel puțin, am zis, haideți să facem un videoclip. Astăzi jucăm Euro Truck Simulator 2 pe telefon. Cam acesta este camionul meu. Și astăzi vom face doar o cursă. Am 600 de kilometri. Dacă vă uitați aici jos. Facem o cursă. Și dacă vă place și vă apăsați pe butonul de like. Dacă văd că am multe like-uri, voi mai face. Dacă nu vă mai face niciodată. Stați așa să mă bag dinăuntru că nu știu să conduc din afară. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonașul de like și să vă abonați. Să facem 200 mai repede. Și ce să spun? Sper să vă placă jocul. Mie îmi place. Deocamdată am doar 3 tiruri de început. Am făcut vreo 3. Ups. Nu. Am intrat pe bandă greșit. Am vreo 3 sau 4 curse, să cred că e 5, mi se pare, care o fac. Am dat niște upgrade-uri, nu știu ce pe aici. Uitați-vă, balans, am 25.000. Am level 3, dar n-am bani. Dacă intrăm aici la garaj, vedeți că următorul tier este 60.000, dacă vă uitați aici, deasupra bulinei. Deci, da, am 25.000. Pe cursa asta iau undeva la 6.000, dar pot să dublez, așa că iau vreo 12.000. Deci, binișor să zic. Dăm un semnal la dreapta, stânga. Știu să conduc foarte bine. Vai, Doamne, ce emoții am. Parcă n-am mai filmat niciodată. Parcă e primul meu vlog. Hei prieteni, și bine v-am găsit la primul meu vlog. Nu mai știu să vorbesc. Help. Uitați, deja am făcut cam 150 de kilometri. Deci, avere tortocheală. Benzină am mai mult de jumate. Dacă vă uitați jos, depășire. Depășire foarte fucking periculos. Îmi place jocul ăsta că se vede și realist. Și fain că mi-l duce și telefonul foarte bine, adică dacă mă uit în settings, uitați-vă că am toate pe on, maxim, tot. Și asta e tare. Salut băieți, salut coleguții. Știați, coleguții mei. Nu mă întrebați de ce merg pe contrasens, dar... Să depășesc toți ăștia, să nu mai stau de după ei. Tirul ăsta, ce vă să vă zic despre el, prinde 100 de km la oră, are 300 de cai parcă. Cam așa, stați să mă dau pe banda asta. Trebuie să urcăm sus. Și cam acesta este jocul. Eu zic că are o grafică destul de bună, adică nu-i chiar... Și asta trebuie să face el, dacă nu știți. Conduci un tir, ai o firmă și faci transporturi dintr-o parte în alta. Noi acum, dacă ne uităm aici pe hartă și ne putem da seama, Berlin. Suntem în Germania, dar mi se pare că pot să dau unlock și la mai multe părți. Adică uitați, aici e Italia, în formă de cizmă. Da, deci putem, cred că pot să dăm, dar trebuie să joci mult. Și dăm unlock la hartă.
Cred că poți să te duci în toată Europa. Ar fi tare să putem merge în România. Stați voi liniștiți că eu în continuu mă voi juca și dacă pot, promit că voi face un videoclip când mergem în România. Vedem, poate mergem în orașul vostru. Ia, scrieți-mi orașul vostru în comentarii și poate vom merge. Cam plictisitor singur că na. O, salut coleguțu. Clansonăm pip aici. Pip. Știam să mă bag eu să se bag niște motori în benzin. Că na, mai am jumătate de rezervor și nu se știe niciodată până mă lasă. Mă mai lăsa de vreo ori. Cât-i? 555 de euro. Nu e mult. Deci dau vreo 10.000 de euro. Nu, 1000 de euro, scuzați-mă. 1000 de euro pe full, cam aproximativ. Spuneți voi în comentarii dacă e mult. Pentru un full de motorină, cred. Nu prea sunt cu mașină și așa. Mai avem... Oh, fuck! Da, n-am ce să fac, mai dă reclamă, așa că se încarcă harta. Scuzați-mă, n-am ce să fac. Nu e sponsorizat nimic, ca naiba. Hai să-i dăm. Nervează că nu prea prinde mai mult de 100. Uitați-vă că se urcă numai 99, 100. În dial deja scade. 94. Da, e binișor. Adică îți faci treaba asta, să pornim aici niște fărulescu. Să vedem și noi ceva, bă, băiatule, mă. Nu știu cât o să fie videoclipul ăsta, probabil de vreo 10 minute. Cred. Mai am 258 de kilometri. O fac. Prost că te poți și răsturna. Da, eu luăm așa să iau eu curba mai larg. Hai, titi, bă, roșiu, bă, piticule, tu vezi ce am aici? De mă bag în tine, te fac mai mic decât ești. Să mor de n-am făcut la drumul ăsta de vreo 3 ori deja. E cam aceleași rute, dus întors, știi ce zic? Da, era tare dacă... Dar nu, știi ce facem? Gata, deci, unde găsesc undeva să opresc? Mai încolo un pic. Pe la 200 de kilometri punem stop și vedem părerea voastră. Dacă vă place, facem și restul de 200 de kilometri. Dacă nu, voi juca off camera. 201. Hai. Aici am oprit. Gata. Băgăm și avarii. Și cam asta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Să ne facem 200. Și vom vedea, dacă facem 10 like-uri, promit că voi facem și partea a doua. Eu am fost Marius Boss. Eu vă salut.